Bine v-am regăsit la un nou videoclip. Astăzi o să ne jucăm Minecraft. Nu uitați să puneți butonul de like și subscribe și butonul de clopoțel să vă dea notificare atunci când eu postez pe YouTube. Așa că trebuie să nu mai lungim și să dăm drumul direct la treabă. Cum eu sunt pe survival, n-am nimic în inventar, n-am nimic. Efectiv nimic, n-am. Bun. Eu zic că să fac Minecraft pe telefon e mai bine decât să pun, nu știu, un telefon în fața televizorului și să mă joc. Se vede mai bine după telefon, zic eu, după părerea mea. Așa că, hai să distrugem și noi unde ăsta. Lemn. Avem și noi lemn. Cred că o să fie mai multe episoade cu Minecraft. Că îmi place Minecraft la nebunie mie. Cred că o să dau sonor o leacă mai încet. Pentru că când mă uit la filmare se aude de 2 ori mai tare decât se aude viața reală. Dacă mă întrebați eu ca un om bun ce sunt, filmez la 2 noaptea. Mă joc Minecraft. Ați mai văzut om să filmeze la 2 noaptea? Ați mai văzut. Bun, nu vă promit că astăzi o să construiesc casa, nu. Nu o să construiesc azi casa. Nu o să construiesc azi casa. Deloc. Nu o să construiesc casa. Să rupem și ăsta. Eu încerc să nu țin degetul pe microfon, poate nu mă auziți voi. Dacă țin mâna pe microfon, poate nu mă mai auziți. Nici n-am verificat. Pe canalul meu acesta voi face și vlog, dar vlog voi face foarte, dar foarte rar. Ăsta game o să fac, cu jocuri. Nu o să nu vă așteptați de la mine să fac vloguri. Mie îmi place să fiu așa, ca Max Infinit, s-ar spune. Mai iau foarte, dar foarte mult lemn. O să ultimul ăsta care îl iau de lemn. După aia mergem să omorăm și niște animale, că n-am nimic de mâncare. Minecraft îmi place la nebunie mie. Cred că în videoclip o să fie de 20 de minute. Nu știu, vlogul ăsta când să-l postez. Să-l postez mâine? Nu, postez luni sau marți vlogul acesta. Postez. Bun, acum mergem să omorăm niște animale. Mie mi-este foarte greu să mă joc Minecraft, că Minecraft scuzați-mă, să nu țin, eu ca să pot să mă joc bine, trebuie să țin degetul pe microfon. Dar dacă țin degetul pe microfon, după aia mai mă auziți voi. Și asta e problema. Stați să... Dacă mai merge cu lag, scuzați-mă. De încă o vacă. Uai. Nu, mă duc să omor mai bine oaia, că oaia îmi trebuie și pentru pat. Am auzit un zombie. What? În fine, voi omorâ și vaca. Până la carne. Cred că în episodul 2 voi face casa.
episodul 2, da, în episodul 2 voi face casa, pentru că în episodul 1 efectiv n-ai cum să faci casa. Mie îmi trebuie maxim vreo 3 sau 4 steacuri de lemn. Și e cam plictisitor să vă uitați cum eu dărâm sparg niște copaci, adică așa, bun. Hai să mai căutăm niște animale, să mai le omorăm. O să stau cu degetul așa. Fie și mie mai bine. Unde ești? Vine aici. Ok. Bun. Bă, zic să mai spargem o de ăsta de lemn. Eu poate o să fac și cum i-am făcut casa lui Dorian Popa, dar nu o să vă prezint pe telefon casa lui Dorian Popa. Vă voi prezenta cum la primul meu videoclip poți uitați la un televizor, așa voi face, pentru că eu mai am și Minecraft pe PlayStation și acolo l-am făcut pe console, mai ușor să faci ca să Dorian Popa decât pe telefon. Pe telefonul ți-a mai mult, sincer să fiu. Așa este părerea mea. Nu. Dacă voi aveți altă părere, treaba voastră. Fiecare om gândește un mod diferit. Nu, de-aia ne-am născut oameni să gândim diferit, nu să gândim la fel. Adică bun. Bun. Hai să mai căutăm și noi. Animale mai îmi trebuie. Dar nu mai văd animale. Mai văd animale. Cred că sunt pe partea cealaltă. Mai multe. Așa, bun. Bun. Animale, mamă. Animale! Uriți! Gata, am omorât o oaie. Trebuie să mai moare. N-ai unde să stai. Pot să omor și rața aceea. Level 2 deja, da, eu o să mă pun în peștera aceasta. Mă voi pune eu cam așa. Că eu noapte nu... Așa. Stați să mă uit în inventory. Stai că pun în locul ăsta. Și în față. Și nu mai am. Stai, ce nu săpăm noi? Gata. Bun, gata. Trebuie să pot să cumva. Da.
face mai mult spațiu. Așa. Da. Mergem. Mergem afară. Pot să pun cumva. Foarte riscant. Da, voi nu vedeți nimic, asta mă deranjează. Mor odată! Vedeți, asta nu place mie. Vreau și eu, cum fac și eu de asta? Cărbune și lemn îmi trebuie. Cărbune și lemn. Cărbune și lemn. Dar momentan voi face pat ca să pot să dorm. Da, mai întâi îmi trebuie crafting table. Crafting table îmi trebuie mie. Crafting table. Unde ești crafting table? Crafting table. Aici. Ia. Bun. Ia tu ăsta. Aruncă-l așa, bun. Acum, că avem crafting table-ul. Da. Nu. Table, pot să iau unul, dar am luat unul. Îl voi pune aici și cu ăsta voi crea un pat. Îmi trebuie așa. Foarte simplu. Îmi trebuie 3, dar nici pat nu pot. Hai de capul și cezilele mele. Trebuie să mai omor oi. Că nu ajunge o oaie. Wow. Foarte interesant, nu? Foarte interesant. Un video de Minecraft cred că o să aibă maxim 20-25 de minute. Haide mă, cum să faci zi odată? N-am ce să fac. Că voi închide filmarea și voi reveni atunci când este zi. Băieți, eu nu mai pot să mai mă joc Minecraft, o să revin cu un episod 2 foarte repede, așa că la revedere. Nu uitați să apăsați butonul de like și subscribe și m-am lăsat. Papa, voi da save aici, nu mă voi juca, să fiu drept și eu voi lăsa. Pa!